videoclip cu Baby în galben partea a doua. Vedeți partea 1 tot pe canal. Am făcut partea 1 tot azi. Mai facem partea a doua. O să vedeți și pe partea 1. Nu mai contează. Da. Partea asta e un pic mai scurtă. Trebuie să găsesc pe biberonul. Noi? Pe hai. Bă, voi ați văzut-o? Eu nu. Eu am luat-o. Cât să văzut? Ai, mă. Dacă se simte, da, știți, de pe un videoclip, am spus și în celălalt videoclip. Bă, stai că am uitat de asta. Și să dăm. Acum am încerc. Și eu m-am jucat jocul când n-am avut canal. Acum am canal și pot să mă joc. Da, știu faza asta. Azi o să facem și noaptea a treia. Nu noaptea doua. Dar noaptea a treia. Ia să vă spun cu cât. Eu o să fac și noaptea a treia azi. De celelalte chaptere nu o să le fac, înțelegeți? Bun. Nu zicem că e în engleză. Engleză. Și când terminăm ăsta, mâine fac cu chapter 2. Bebe, gata ești? Pe unde e iepurașul? L-ați văzut? Gata, știu, e și ăsta. Bium. Bă, s-a spunat! Pus să spună aici. Dacă eu... Cum dispare? Unde am camera înapoi. Da, nu contează, hai să spunem asta. Și ne vedem pe canal la celălalt videoclip. Bun, dormim, asta știu. Și după se închide videoclipul și mergem la următorul videoclip. Și pa, pa!